branduri de servicii online. Da? Acolo e destul de critic să te promovezi și să existe online. Da? Ca și consultant de strategie, consider că e important să stabilești de la bun început ce pondere, da? Trebuie să aibă fiecare, știu eu, canal de promovare, da? Nu mă refer numai la canale mass media, fiecare posibilitate de promovare, da? Și după aceea să îți împarți atenția și resursele în felul acela. Ăla e cel mai important lucru, da? Dacă te lași, de exemplu, dus de ape și spui toată lumea face acum rețele sociale, să facem și noi, mai de dragul de a le face. What's the point? Da? De ce să fii pe Twitter? De ce să fii pe Facebook? Dacă n-ai nicio rost. De ce să faci un blog dacă, știu eu, natura companiei tale e necomunicativă, ursuză, închisă și așa mai departe și te servește destul de bine în business-ul tău așa cum e ea? Why? Nu are rost. Rețelele sociale fac și ele parte din mix și e clar că au crescut foarte mult în ultima vreme. Întrebarea care se ridică în legătură cu ele, sau problema pe care aș vedea este faptul că necesită destul de mult, e clar, din punct de vedere al resurselor financiare strict, nu reprezintă o investiție majoră, dar necesită destul de mult timp de management dacă vrei să într-adevăr să obții ceva. Lipsa de experiență în domeniu. Da? Lumea nu știe încă foarte bine cu ce se mănâncă acest domeniu după atâția ani. Asta e cel mai mare obstacol. Pentru că odată ce trec de el și înțeleg că da, uite, asta mi este și uite, pot să măsor și pot să ating niște obiective și cu acest instrument, după aceea e destul de simplu, destul de straightforward. Spre deosebire de multe alte domenii, internetul are built-in, ca să zic așa, o foarte mare măsurabilitate. Nu poți să măsori chiar tot, orice, oricând, dar multe lucruri poți să le măsori mult mai ușor decât în alte medii. Odată ce ajung acolo, dar oamenii își dau drumul, dar dealul e mare. Dealul e greu de urcat și greu de trecut. Pe de o parte există lipsa de fapt nu o lipsă de expertiză, mai degrabă a spune că expertiza este fragmentată. Pentru că eu ce fac? Eu am o relație foarte apropiată, zicem, cu o agenție de advertising, care știe strategia brandului, e la curent cu ce vrem noi să facem, planuri, nu știu ce. Și pentru ei e foarte ușor să zică, băi, îți ofer și servicii de online. Tentația e mare pentru că e o sursă de business pentru ei. Și de fapt ei ce fac în realitate? Subcontractează la o altă agenție. Și eu, de exemplu, dacă vreau să mă gândesc să am o prezență puternică în online sau construiesc ceva în domeniul ăsta, la cine mă duc? Chem la un pitch, să zicem că facem un pitch. Chem o agenție de advertising, chem o agenție de online specializată, chem o agenție de web design. Nu e foarte clar unde să mă duc, de cine am nevoie. Mie mi se pare un domeniu dinamic și în creștere. În mod sigur, eu zic că chiar în contextul presiunii de bugete nu va avea de suferit. Va continua să se dezvolte și nu e un loc bun de făcut prognoze pe internet. Da. E un loc foarte bun, pentru că nu facem altceva decât să urmăm la o distanță de X ani, 3, 4, 5, trendurile în afară și să fim pe piață pe care știm că e cantitativ, volumetric, da? Mai mică decât altele din afară. Da? Și atunci, cum să spun, creșterea și dezvoltarea sunt inevitabile. Ele se întâmplă, se vor întâmpla. Și știm și cam cum o să arătăm în câțiva ani dacă ne uităm ce se întâmplă pe piețe mai evoluate. Foarte, foarte simplu, foarte, foarte avantajos pentru toți cei care vor să facă prognoze. Toată ideea este că prognozele astea nu devin realitate dacă doar aștepți să treacă anul și tot tai câte o filă rup câte o filă din calendar. Ca să devină realitate, trebuie noi, în primul rând, și mă refer la agenții în mod special, că ele sunt primele interesate să ia bani de la clienți, nu? Clienții le-ar da, numai să aibă pe ce. Da? Să fie primele interesate să devină mai deștepte. Da? Azi, mai deștepte decât ieri, câte un pic. Da? Nu putem să învățăm foarte mult de un pic. Da? Mai avem și treabă de făcut, dar trebuie să mai și învățăm în fiecare zi. Asta trebuie să se întâmple și dacă facem chestia asta în fiecare zi, o să se întâmple ceva și după aceea ne ducem la clienți și le spunem, uite, hai să te învăț ceva gratis, nu-ți iau bani, numai să-ți spun ce poți să faci tu și cum ai putea să faci tu niște chestii pentru brandul tău. Și după aceea, evident, dacă faci chestia asta la o masă destul de mare de clienți,
piața o să evolueze din nou, nu numai cantitativ, ci și calitativ, da? O să evolueze un client de la a-ți cere o campanie bazată pe display la o campanie bazată pe niște lucruri mai speciale, pe niște interacțiuni mai speciale, da? Wow, extraordinar, da? Și mâine, mâine o să dispună investirea de bani, de exemplu, în cercetarea destul de detaliată a online-ului, da? Și să știe exact că, uite, să traseze, da? Cum vine un client din mediul online și până la cumpărare și să-l urmărească, da? Ceea ce e scump, e greu și nu se face astăzi pentru că de multe ori nu merită. Oamenii își fac niște socoteli și văd că mai degrabă bagă banii în altceva. Da? Și se întâmplă asta. Ideea e să vrem să fim din nou cu toții un pic mai deștepți azi decât am fost ieri, atât. Da? Și să nu frecăm prea mult pe Twitter degeaba, că nu zic că poate folosi și în scopuri utile, da? Sau pe YouTube sau pe orice altceva, da? Stai.